Bună ziua tuturor oameni dragi! Vreau să fac o analiză a anului 2025, să știm ce ne așteaptă în acest an, la ce să avem grijă și să înțelegem sigur importanța colosală a acestui an. Chiar dacă voi aveți anumite materiale pe pagina mea de Facebook și pagina mea de TikTok, pe profilul meu, despre anul 2025, analiză și interpretare, vreau să facem, de ce nu, o analiză un pic mai complexă, mai ales că suntem deja în prima lună a anului din punct de vedere calendaristic 2025. În primă instanță ne uităm că avem 2025, un an foarte important pe care o să începem să-l interpretăm în felul în care este și scris. 2025. De exemplu, în primă etapă, 5. Ce înseamnă 5? Jocul, teatrul, jocul, sigur, pe scena vieții și jocul în orice raport, dacă vreți în raport de partid, la nivel de țară, la nivel de organizații. Deci 5. Jocul și teatrul se va manifesta în ambele sensuri, în două feluri, și în bine și în rău. Și sigur că cineva va avea de câștigat și va profita de acest ceva. Acest 0 ne spune că acest joc dual care va rupe legături, sau sigur 2 va crea alte legături între ce? Între state, între organizații, partid, între oameni, va fi unul absolut. Asta ne spune acest 0. Că acest joc dual, în ambele sensuri, va fi absolut și va aduce iar cu totul alte noi 2 legături. Sau 2025, o altă etapă de interpretare. Libertatea 5 va fi 2 împărțită sau diminuată în ambele sensuri. Și de ce spun în ambele sensuri? Odată acest 2 și totodată 25, care înseamnă partea dinamică a anului, îl putem scrie sub forma de 5 la puterea a doua, adică libertatea în ambele sensuri. Și în raportul libertatea din punct de vedere al exprimării, din punct de vedere material, dar și pe de cealaltă parte libertatea din punct de vedere în sensul poate religios, ca și manifestare religioasă să te poți exprima liber, vor fi diminuate. În unele țări chiar schimbate, am putea spune, mai ales că 2025, uitați-l aici, ne dă nouă, adică o mare transformare la nivel planetar. Deci, libertatea va fi diminuată și nu doar în raportul unui individ sau a unei țări, ci în raportul planetar. Da? Deci mă raportez la tot mapamondul. Totul la nivel absolut. Și asta va face ca oamenii, organizațiile, instituturi, țara sau orice vreți voi, să facă alte noi legături de comunicare, noi poduri de comunicare. Poate apar, de ce nu, noi platforme, știu eu, de comunicare. Sigur, și sunt multe alte situații de acest gen. Și sigur că tehnologia, cum bine știți, tehnologia care, uite-i nouă ăsta, va avea un mare impact în acest an asupra vieții omului. Sigur că putem continua cu interpretările, dar vreau să ținem cont de această libertate, de acest teatru, de acest joc, care se va juca în doi, în ambele sensuri. Și însăși acest an este o scenă. Sau, altă interpretare mi-a venit acum în minte. 5. Capacitatea omului de a specula bani, da? În ambele sensuri. Și din punct de vedere a aplicării noilor tehnologii, raport de criptomonede, da? Tehnologie cripto, dar și în alt sens. De exemplu, în sensul de prin minciună, și așa va specula niște bani și va face niște bani printr-un teatru mincinos, prin afirmații mincinoase și așa mai departe. Totul va fi la nivel absolut și asta va aduce mult mai multă dezbinare. Iar acest 2 vreau să ținem cont că ne spune și că totul se va întâmpla în social, în raportul social. Din câte vedem, și sunt multe interpretări, dar nu am timp și vreau să trec cam prin fiecare mic scenariu pe care l-am pregătit pe tablă.
ne uităm, acest 2025, 2025 are ca și componență sau alcătuire elementul apă, care este 2, și elementul foc, care este 5. Mai apoi o să vorbim și de acest 2 plus 5, care este 7 element aer. De cele adunate apă plus foc va aduce ceva în aer, de exemplu, sau la nivelul aerului și alte interpretări pe care o să vi le explic. Dar hai să ne gândim, ce se întâmplă când apa întâlnește focul? De exemplu, poate să fie o explozie. Și am spus bine explozie în acest nou final, adică vibrația totală a anului. Deci vom vorbi despre explozii, de exemplu, în acest an, în anumite zone ale lumii. Chiar niște rachete, de ce nu, care pot exploda, niște focoase sau alte lucruri. Pe de altă parte, dar într-un alt sens, apă și foc, în afară că poate să dea o explozie, atunci când avem prea multă apă, va stinge focul. Deci, sigur, vom avea și niște probleme cu inundațiile în acest an. Dacă ne uităm la particularitatea aceasta 7, și vreau să ținem cont că, uite, am întâlnit cifrele 2, 5, 7 din 2 plus 5 și 9-le. Și am întâlnit 5, 7, 9, adică ultimele 3 cifre de pe verticală. Și este foarte important și o să înțelegem mai jos de ce, când o să vă interpretez. Deci la nivelul aerului, iar 7 poate să însemne, sigur, are multe interpretări, dar o formă de interpretare poate să fie că însăși cerurile au ceva de spus. Divinitatea are ceva de spus. Poate va apare ceva în aer, ceva care va fi, pentru că apă și foc poate să-ți dea ca un abur, așa, ca o ceață, la nivelul aerului, adică în aer, la nivelul cerului, să apară niște fenomene pe care unii nu le vor înțelege, că de-aia e ceață și de-aia e în aer. Adică fenomene care, nu știi, bă, e real, pentru că 7 spune ce este real, 7, și ce nu este real. De exemplu, poate să va amplifica mult mai mult proiectul Bluebeam. De aceea mulți vor intra într-o percepție eronată asupra realității, crezând lucruri care de fapt nu sunt reale. Mergem un pic mai jos. Și aici credeți-mă că mai pot vorbi foarte mult timp, dar nu avem spațiul și timpul necesar. Totodată, noul ăsta, vreau să înțelegem până la 2025 care e 9 și vreau să înțelegem că 2025 este un număr compus. Asta înseamnă că lucrurile vor începe complexe și lucrurile în anul ăsta vor fi foarte complexe, nu vor fi așa simple. Dar 2025 care ne dă 9, ce ne spune 9? 9 înseamnă transformare, 9 înseamnă înnoire, 9 înseamnă ruinare, 9 înseamnă distrugere pentru a crea altceva nou, 9 înseamnă compasiune, înseamnă altruism, înseamnă iubire, înseamnă vibrație și chiar vibrația cosmică și a creației nouă. De ce spun asta? Pentru că numerele în alfabetul numerologic sunt doar de la 0 la 9, mai mult nu există, este doar o repetare a acelorași cifre, 10, 11 și așa mai departe. Deci, tot ce am spus acum despre 9 va avea un impact la nivel planetar. Și sigur că mulți poate să-și transforme însăși existența. Mulți chiar pot pleca din lumea asta, mai ales în situațiile care ne așteaptă în ceea ce voi explica. Totodată, vreau să ne mai uităm un pic la... o să vorbim un pic mai jos, de fapt, despre acest 9. Vreau să vedem că radicalul din 2025 ne dă cât? 45, uitați-l aici. Cum adică radical din 2025? Adică rădăcina problemei acestui an se va trage din 45 și totul va fi în jurul lui 45. Cum îl putem interpreta? Că are 4 cu 5 iar ne dă 9 și e foarte important că l-am găsit aici în această situație. 45, uite. Am putea spune omul 5 care vrea să iasă din cadru, din norme,
din legile guvernului, vrea să nu mai facă parte, să se desprindă ca după o cruce, așa, în 4 puncte. Omul care caută o libertate într-un nou cadru 4 de manifestare, într-o altă comunitate, într-o altă organizație. Și asta va fi cea mai mare problemă a anului și sigur că asta le va da multe bătăi de cap și neoglobaliștilor, pe de altă parte. Deci, de aici vor pleca toate problemele în acest an, din acest 45. Sau jocul, și aici vom vorbi totodată despre jocul 5 a sistemului 4. Și aici vom vedea fața totală și clară a acestui sistem de tip caracatiță. Ne întoarcem un pic, ne uităm iar în 2025 ăsta. Vedem că avem primele 3 cifre, 202 și apoi urmat de 5. 202 este un număr al catastrofei. De aceea, 10 ani, vorbim de această decadă 2029, o să vorbim și vom avea parte de multe catastrofe în lume, la nivel acvatic, terestru, aerian, în interiorul omului și sigur la nivel macrocosmos. 9, care este sigur vibrația anului 2025, îl putem scrie sub forma, sigur, în sistemul binar, sub forma 1001, adică 1001, uitați că am pus 2 de la sistemul binar. Asta ce înseamnă? Că toate problemele din acest an au raportul interiorului tău. Adică toate problemele vor veni din zero, adică din tine, nu din afara ta. Și tu trebuie să accepti nouă. Ce să accepti tu ca să-ți fie mai ușor? Transformările care vin, mai ales, uite, vă dau un exemplu. Sunt foarte mulți oameni care spun, dom'le, eu nu pot lucra cu tehnologia. Eu așa, în ritmul meu, cum am fost învățată și cum am obișnuit. Tu o să ai parte de multă suferință. Pentru că acest an 2025, și o să explic un pic mai jos mai multe aspecte, cere să accepti transformările, să duci la bun sfârșit ce ai început, să accepti noul în viața ta, nouă, să te integrezi, nouă, să te adaptezi. Dar unde nouă? Pe marea scenă, adică la nivelul exterior, în societatea mare, în lume, să te adaptezi în funcție de ce se întâmplă în lume. Și sigur că ne putem duce mult mai mult cu interpretările, dar așa îți vei diminua probabilitatea suferințelor care pot apare pe parcursul acestui an în viața ta, acceptând transformarea, noul, integrându-te, înțelegând iubirea, aplicând-o, arătând-o, sigur, totodată adăugând compasiune și altruism, pentru că asta mai înseamnă nouă și multe alte lucruri. Dar acest nouă totodată ne spune, mai ales în tot ce am explicat până acum, că lucrurile se vor ruina. Ce se va ruina? Nu știu, un stat, când spun se va ruina, adică va dispărea. Un stat poate să se ruineze și altceva să se clădeze. Putem vorbi de un sistem, de exemplu, în 9, mai ales că se află pe vectorul 3, 6, 9, vorbim din punct de vedere numerologic, vectorul bunăstare materială, poate sistemul financiar va suferi multe transformări sau se poate o transformare în sens de schimbare, ceva se ruinează ca altceva să se clădească. Poate ne raportăm din ce în ce mai mult la blockchain din acest an și lumea va începe să înțeleagă mecanismul ăsta, tot ce înseamnă un blockchain, un token, o criptomonedă și lucruri de acest gen. Sigur că putem vorbi și despre tot ce înseamnă fluctuațiile din lumea cripto și cum lucrurile vor scade în acest an foarte drastic. Trebuie să fii foarte atent pentru că piața e foarte volatilă. Pe de altă parte, mă întorc un pic, știm că despre 9, totodată, este un număr compus, dar totodată semiprim. Știm că este impar și având în vedere că este impar în această decadă 2020-2029, acolo unde avem o vibrație totală a anului impar 2021, 23, 25, 27, 29, aici vorbim de șocuri planetare în acești ani. E foarte important pentru că în această decadă, de fapt, energia este în scădere. Nu este energie crescătoare. Da? Adică energie in această decadă, dar în acești ani, vibrație impară, avem șocuri la nivel planetar.
Totodată, vreau să înțelegem că este și un număr compus norocos. Și foarte important asta, pentru că anul ăsta poate să fie foarte norocos pentru cei ce înțeleg ceea ce eu îi explic în mici cuvinte în acest video. Și sigur că oamenii cu destin număr impar vor avea mult mai de câștigat decât oamenii cu destin cifră pară. Și sigur că din oamenii cu destinul cifră pară, cei mai mulți vor ieși în evidență, uite, 2 ăsta pe care îl întâlnim în 2025, oamenii cu destin 2 vor ieși mult în față și vor avea un rol pe scena lumii, în raport diplomatic, în raport de a face noi legături, de a rupe niște legături și a crea alte legături la nivel de stat, la nivel individual, la nivel de partid, la nivel de orice organizație, ori sistem. Dar oamenii cu destinul 5, 9 și 7 vor fi cei mai avantajați. Dar nu vreau să intru în acest subiect pentru că o să fac altă înregistrare și o să vă interpretez fiecare destin în raportul anului 2025 să fie mai simplu de înțeles. Mă întorc un pic. Radical din 9 ne dă 3 sau 9 egal cu 3 la a doua. Ce înseamnă radical din 9? Și acum ne întoarcem aici. Adică rădăcina problemei a energiilor condensate 2 cu 0 cu 2 cu 5 ne dă 3. Adică de unde vor veni multe probleme în acest an? 3. Din partea rețelelor, 3 înseamnă rețea. Rețele network, rețele Wi-Fi, orice tip de rețele. Poate pică, știu eu, poate avem probleme cu electricitatea. Și de aici vor pleca multe probleme, să știți, din tot ce înseamnă rețele. Din 3, niște tratate de pace sau tratative în raportul aducerii păcii sau menținerii acesteia. La fel vom avea multe probleme, unele se vor distruge, altele se vor dori a se crea. Informația, 3, înseamnă cunoaștere și informație. De aici vor veni multe probleme, mai ales în tot ce am explicat mai sus. Asta înseamnă că omul nu va ști, dom'le, care e informația 7 ăsta, reală, corectă și care nu este. De-aia, 9 egal cu 3 la a doua, adică însăși informația pe baza rețelelor de socializare, pentru că multe vor pica, că asta înseamnă radical din 9-3, și altele se vor crea alte rețele de socializare și vor începe lumea asta cripto foarte înalt a se discuta, se folosește în ambele sensuri. De aceea tu trebuie să folosești legea ternarului, adică orice informație să o studiezi în minim 3 surse diferite, să vezi dacă e real sau nu. Sau acea informație să-i găsești minim 3 similitudini cu însăși viața, pentru a putea vedea dacă e adevărată ori nu. Ne uităm un pic aici, că e foarte important. Divizorii lui 9 sunt 1, 3, 9. E foarte important. Vedeți, asta e numerologie la nivel înalt. Să înțelegi matematica cantitativă și apoi să o aplici în matematică calitativă prin interpretări înalte. 1, 3, 9. Asta înseamnă că luna ianuarie e foarte importantă din start. În luna asta încep foarte multe lucruri de tip nou. Lucruri care au rezistat mult în trecut, dar acum ori se sfârșesc, ori începe ceva în acel aspect. În luna 1 ianuarie, uite, nu mai ajunge gazul în Europa din cauza lui Zelensky și a americanilor, nu? Pentru că au întrerupt rețeaua de gaz venită din Rusia către Europa, corect? Uite, 1. Foarte important asta. Altceva, un nou început. Da, uite, o nouă pandemie care se dorește a se da startul de acum și deja aceste lucruri mi s-au confirmat, mai ales că analiza aceasta am făcut-o de acum ceva luni de zile, dar deja le puteți vedea adevărul analizei. În China a apărut deja o nouă pandemie de care nu prea se dorește a se vorbi și deja, din anumite surse, se spune că au apărut și niște focare prin UK. Deci, vedeți, de-aia au trecut 2025 către al 5-lea an din 2020. De aceea vreau să vedeți o similitudine. Când se schimbă un 1 în ianuarie, un conducător, începe iar un ceva nou. Nu ați văzut? Logica e așa în raportul ăsta, ca o mică observație.
Nu-i război, trebuie să fie o pandemie. În 2020 a fost o pandemie, că n-a putut să fie război, că a fost Trump. Acum trebuie să vină iar Trump în 1 ăsta, ianuarie, că e foarte important. Nu stau să fac analiza lui Trump, care să găsesc multe lucruri acolo, dar n-avem timp. Dar uite, acum vine iar Trump, iar vine o nouă pandemie. Deci lucrurile sunt în corelație. Tot din ianuarie, bursa, și aici noi începuturi la nivelul bursei și raportului economic, multe schimbări. Dar ce este mai interesant este că și 3 este un divizor al lui 9. Asta înseamnă că ceea ce începe în ianuarie le vom simți foarte puternic în martie. Mai ales că după 1, 3 este următorul număr prim impar. Mai e și 2, dar ăla e par. Singurul număr prim par. Deci ce începe acum în 1, cu gazele, cu virusul și alte lucruri, le vom simți cu totul cam în martie și mai ales după martie. Sigur, acum oamenii nu se agită prea mult. E să vedeți ce se vor agita oamenii din luna a 3-a. Totodată, astea pot împărți anul. Ce mai poate să împartă acest an? O idee, o informație, poate să mai ceea ce am spus la 3, rețele, tratative de prietenie și foarte multe alte aspecte. 9, o altă civilizație, OZN-uri, fenomene paranormale. De astea vom avea parte în acest an și mai ales de acum încolo, dar vor și diviza, vor împărți cumva anul. Ne uităm un pic la acest 25, din 2025, vă spuneam că un an are 2 părți. Parte stabilă, parte dinamică. Uite, aici 25 e partea dinamică. De ce? Că se schimbă de la an la an, 25, 26 și așa mai departe. Dacă ne uităm 25, egal cu 5 la a doua. Și iar ne-am întors aici la această interpretare de unde am plecat. Să înțelegem importanța că lucrurile chiar așa vor fi. Fără tăgadă așa vor fi. 5 la a doua, libertatea manifestată în ambele sensuri. Teatrul manifestat în ambele sensuri. Azi sunt cu cineva, mâine sunt cu opoziția și așa mai departe. În orice aspect la nivel planetar. Capacitatea de a specula bani în ambele sensuri. Radical din 25 egal cu 5. Aha, e foarte important analiza acestui 25. Asta înseamnă că rădăcina problemelor vor pleca de la tot ce înseamnă libertate. Orice aspect al libertății, de exprimare, libertatea de a ieși dintr-un sistem, libertatea de a sta tu într-un alt loc, orice raport al libertății, materiale, spirituale sau raport religios, vor fi atacate și asta va fi cea mai mare problemă a anului 2025, mai ales că în radical din 2025, care ne dă 45, sistemul neoglobalist va încerca să ne rupă libertatea și să ne țină în cadru, într-o casă, într-un loc, într-un spațiu din care să nu ne putem mișca. Sigur că le va fi cam greu, dar asta e dorința lor, ne arată însăși matematic anul. Mergem un pic mai departe. Ne uităm aici că 2 plus 5, de aici din 25, egal cu 7. Adică vom avea revelații la nivelul social, pentru că 2 și 5 se află în raportul și vectorul social al lumii, al matriței entității creației și în orice aspect al unui individ. Deci vom avea niște revelații la nivel social, chiar pe cer. Vom vedea lucruri în sens de revelație. Se vor aduce 7, vedeți cum se scrie 7, uite așa, de la stânga la dreapta, așa, nu? De-aia știm principii universale, energia curge de sus în jos și de la stânga la dreapta. Înseamnă că vor apare adevăruri din trecut aici în anul ăsta. Da? Deci multe adevăruri, vrute ori nevrute, vor apare din raportul trecut. Ce s-a întâmplat acum 4 ani, ce s-a întâmplat în 89, ce s-a întâmplat, pentru că ne va da, vorbim de al 7 ori 5, al 5-lea ciclu de 7 ani, din 89. Pe de altă parte, mergem un pic mai departe. Vedeți, sunt foarte multe și n-am timp, trebuie să vorbesc în mici cuvinte fiecare. De aceea vă aștept la curs de numerologie să puteți înțelege și să faceți, aplicați tot ce fac eu. Cel puțin. Mergem un pic mai departe. 25 îl mai putem scrie sub forma 1 plus 3 plus 5 plus 7 plus 9, deci suma tuturor cifrelor impare. Asta ce înseamnă? Că aici se trage linie.
Dacă în 2024 ai mai putut jongla să alegi o tabără, să alegi altă tabără, în 2024, care a însemnat două lumi, uite la aici, tu ai ales o lume, ori asta, ori asta. Adică ori lumea în raportul cosmic, ori materială. Cerurile știu. În 2025 va veni, hai să-i spunem noi, să atrage linie. Vei primi ceea ce meriți. Nu contează unde te afli, nu contează unde te ascunzi, că se poate întâmpla de la nivelul interiorul corpului, să pățești vreo boală, Doamne ferește-te, până la nivel exterior în raportul societății. Deci, nimeni nu mai poate scăpa. Aici se aplică o judecată din 2024 acum, cu finalizarea asta, cu transformarea asta, și te va ridica mai sus sau mai jos. Că din 8-ul ăsta, ajungând în 9, care e ca o mână, așa, ai văzut, care te ridică 9, te va ridica universul mai sus în lumea înaltă sau mai jos în lumea joasă, în raportul cercului în care tu ai optat. Deci nimeni nu va scăpa. De aceea transformarea asta se poate duce către hotare. Ce înseamnă asta? Adică cei care sunt în lumea asta de jos, uite, mă refer din punct de vedere a politicienilor, da? Au ales tabăra de jos, neomarxism, neoglobalism și multe alte lucruri. Ei n-are unde să-i mai ducă nouăle 2025 mai jos decât deja sunt și singura scăpare a lor va fi să călătorească într-o altă țară, de exemplu, adică să plece din țară, nu să aibă încotro. Mulți vor putea, alții nu vor putea, unii vor putea și nouăl ăsta, în raportul creației, în raportul noilor tratate, vor fi prinși la un moment dat și vor fi judecați în prealabil. De aceea e cam ultima mușcătură a lor, pentru că nu mai au încotro, s-au întâlnit toate cifrele impare de pe verticală. Mergem un pic mai departe. Vreau să ne uităm aici. 25-ul ăsta, 2-ul din 25, îl putem scrie 2 la puterea a întâia. 5-ul îl putem scrie 2 la puterea a doua, am găsit al doilea 2, plus 1. Adică, tot ce s-a întâmplat în 2024 vor suferi transformări în raportul voinței omului. 1. O voință, o idee a ta. De aceea, oamenii care au avut un rol important în 2024, până la nivelul global, chiar internațional, acum, implicându-se mai mult cu voință și aducând noi tipare, noi idei, vor putea răsturna anumite situații ale lumii. Și vă recomand să vă uitați la Trump, să fiți cu ochii tot anul pe Trump, Putin, Xi Jinping, Ursula von der Leyen, care, sincer să vă spun, nu mai văd așa bine și nu mai văd așa mult în funcție, dar e un alt subiect pentru o altă zi. Uitați-vă în jurul lor. Și aici o să vedeți acea inițiativă. Vreau să vă uitați și la destinul 2, cum ar fi Călin Georgescu, care va aduce o profundă transformare în raportul noilor idei pe care le va aduce acest an. O să vedeți și o să înscrieți. De aceea, Călin Georgescu este un factor, aș putea spune, foarte important pentru acest an totodată. Dar pentru o altă zi. Ne uităm la 25. Și vedeți că divizorii lui sunt 1, 5, 25. Și aș putea interpreta în mult mai multe aspecte, dar iar ne subliniază, dacă vreți, tot ce am interpretat eu până acum. Știu că n-am multe minute, 10 minute pe TikTok, dar o să împart videoul să îl puteți urmări. Ce știm noi despre 7-ul ăsta, că e foarte important? E un număr prim. Adică din toată complexitatea lucrurilor, unele vor ajunge să fie foarte simple. Adică poți să pleci din lumea asta simplu. 7, rapid și simplu, către aer, în aer. Sigur că vor fi situații care, din acest 7 număr prim, se poate duce către a avea niște revelații tu ca om. Și dintr-o dată să schimbi viața radical. Și o să vedeți lucrurile astea în anul 2025. 7 îl mai putem scrie ca 2 la puterea a treia, adică 2 la a treia, care s-a întâmplat deja în 2024, în 24, în 24-6, și v-am spus acum câteva luni,
și acum un an când am făcut analiza, a venit omul cu destinul 2 Călin Georgescu și a trezit la puterea 3-a conștiința, dar 8 ăla din 2024, dar minus 1 de data asta. Adică aceeași treabă trebuie să o facă, dar mult mai calculat. Să mai elimine pe cineva din jurul lui care nu-i vrea binele. 7 îl mai putem scrie sub forma 2 la puterea 2 plus 2 la puterea 1 plus 2 la puterea 0. Deci iar ne subliniază faptul că oamenii cu destin 2 vor avea un rol important, iar diplomația va fi calea care poate să rezolve mai mult lucrurile la nivel internațional. Ne uităm un pic aici. Unde? Uite aici, de exemplu. Am scris foarte multe. Bine, puteam să mai scriu câteva table, dar atât pentru acest video. Radical din 2025, 45, 45 îl mai putem scrie sub forma ca o înmulțire de numere prime, 3 la puterea a doua, înmulțit cu 5. Și iar ne întoarcem la 9-ul ăsta de sus și am explicat la 3 la puterea a doua, dar totul înmulțit cu libertatea omului, cu capacitatea de a juca. Că ce spune la nivel social? Doamne, dacă tu 5 nu joci rolul cum trebuie în raportul organizației sau mediului în care ai ajuns, s-ar putea să mori. De aceea, dacă tu în societate, prin anumite circunstanțe plăcute ori neplăcute, ajungi într-un mediu unde acolo sunt, nu știu, politruci, doamne, dacă nu joci și tu rolul ăsta ca un politruc, așa, nu te văd bine acolo. Dacă dai într-o sectă, știu eu, de mafioți, doamne, dacă nu joci rolul de mafiot în acel moment, s-ar putea să ai mari probleme acolo. Deci capacitatea de a juca rolurile pe scena vieții în raportul fiecărui mediu în care tu ajungi. Sigur, conștient ori inconștient, voluntar sau involuntar. Ne uităm un pic mai jos. 2025 îl mai putem scrie sub forma de 9 la puterea a doua înmulțit cu 5 la puterea a doua. De aceea, oameni dragi, anul acesta este cel mai important an după 1900, sigur, pentru toată planeta. De aceea am și spus că acest an va intra în istorie, cu totul, și 2024, dar mai ales acest an, unde ne se confirmă 9 la a doua ori 5 la a doua, care 9 e un 5 la un alt nivel, vorbim de o transformare în ambele sensuri, și spiritual și la nivelul lumii materiale, mă scuzați, de la construcții și orice vreți voi, și totul înmulțit cu libertatea în ambele sensuri. Deci foarte mulți vor și câștiga foarte mulți bani în tot ce se va întâmpla. Mai putem spune că 1 plus 2 plus 3 plus puncte plus 9, dar totul la puterea a doua ne dă 2025. Și am întâlnit aici toate cifrele și unde 25 egal cu 1 plus 3 plus 5 plus 7 plus 9, uitați-l aici. Asta înseamnă că nimeni nu poate să scape de această transformare. Așa că ai grijă ce faci și ține cont de tot ce am explicat în videourile mele. Mai putem spune că 1 la a treia plus 2 la a treia plus 3 la a treia plus puncte 9 la puterea a treia, adică lumea cubului în care trăim, egal cu 25. Asta înseamnă că fiecare părticică a globului la puterea a treia, a cubului, volumul, lungime, lățime, ori înălțime înseamnă volum, adică cub, va fi afectată, nimeni nu scapă. 2025 îl mai putem scrie sub forma de 40 la a doua plus 20 la a doua plus 5 la a doua. Și aici ne arată un lucru foarte important, pentru că în acest 40, ridicându-l la o putere, vom avea multe pierderi. 20 ăsta, ridicându-l la o putere, alte pierderi. Și până la urmă se va rămâne în acest 5 la a doua, care, sigur, aici cumva trebuie să-ți găsești libertatea. Deci, vei avea libertatea, se poate diminua cu totul, o să suferi foarte mult și te așteaptă un mic dezastru, dar până la urmă o să rămâi tu cu tine sau tu cu acea legătură importantă vieții tale, o altă interpretare. Și mai sunt multe, uite, aici. Dacă 2025 ne dă, uitați-l aici, unde era? Aici, 45, așa. Ne dă 45 la a doua? Păi, hai să ne gândim
44 la a doua, pentru că este ante numărului 45 ca și formă de pătrat perfect, adică 44 la puterea a doua, care ne dă 1936. Putem să ne uităm aici foarte important și să facem multe legături cu anul 1936 și 2025. Vedem că între 1936 și 2025 se află 80 de ani. Dacă o să mergem mai jos, 43 la puterea a doua, o să vedem că între acel an și 1936 ne va da 87 de ani. Dacă mergem 46 la puterea a doua și facem o scădere între acel an și 2025, ne va da 91 de ani. Adică aici vorbim de o succesiune a pătratelor perfecte ca o diferență între cel calculat și precedentul, plecând de la, dacă vreți, 1 la a doua până în n, o să vedem că avem o progresie geometrică cu rația 2. Pentru matematicieni și sigur cei care studiați mult mai amplu ceea ce fac eu aici, ar trebui să vă ajute să vă dați seama de foarte multe alte lucruri importante. Totodată, uite, 2025 și 25 particularitate are oglindă 52. Deci ar trebui să ne uităm un pic în anul 1952, pentru că multe lucruri de acolo se vor întâmpla și acum, dar la un alt nivel, încât să ne pregătim ce reforme vor veni. 2025, în graficul ciclului de 12 ani, se află sub 1942. Deci ar trebui să ne uităm în 42, pentru că multe ce s-au întâmplat atunci se vor întâmpla și acum sub alte forme la un alt nivel. Și e foarte important acest lucru, sigur. Ne uităm, uite, România, care știm că are destin 8, destin 5 și numai că România are un destin 5. România în acest an va juca rol 5. Vezi jocul, rolul, pe scena globală. Se va vorbi despre România în acest an în orice sector al lumii. O să vedeți asta. De-aia are și destinul 5. Și va putea avea foarte multe de câștigat. Ori dispare cu totul, dar nu cu totul oameni cu totul, ca și țară, cumva. Că unii spun așa, e partea a doua, dar ea aproape dispare. Pentru că v-am spus de acum 2 ani, când spuneam că Ardealul va fi dat și multe bucăți din România, am avut dreptate. Uitați și voi aici. Iar sigur că poate să fie și un an 5 de câștig pentru România. Asta în funcție de sistemul politruc. Dar o să fie mult în centrul atenției. Ne uităm. 1989, 1998, 2007, 2016, 2025. Ce înseamnă asta? Că ajungem în al 4-lea ciclu de 9 ani din 89, adică lovitura de stat. Și uite că în 7 ori 5, care ne dă 35 de ani, pentru că în acest moment au trecut 35 de ani de la lovitura de stat, a fost o altă lovitură de stat, e și normal, am întâlnit acest 5 și al 7-lea ciclu, care ne dă un 8, care înseamnă stat sau o lovitură de stat. Ce s-a întâmplat în 2016? Se poate întâmpla și sigur se va întâmpla, sau lucrurile din 2016 care au început vor suferi mari transformări. De la monede, știu eu, criptomonede și tot ce s-a întâmplat pe acolo. Fiți și voi atenți și vedeți ce s-a întâmplat important în 2016. Dar o să vedeți că aceste transformări din 2016 au legături cu ce s-a întâmplat în 2007, iar acestea au legături cu ce s-a întâmplat în 98, iar acestea cu ce s-a întâmplat în 89. Da, oameni dragi, vreau să ținem cont că vorbim despre un an foarte important, an planetar, următorul an mai important decât acesta, sau cel puțin la fel de important, va fi în 2055. E simplu, putem calcula și acest lucru, dar nu cred că este necesar, dar țineți minte, e 2055. Mai mult decât atât, aici vorbim de o mică analiză, cred eu, complexă și la nivel profesionist, despre ceea ce ne așteaptă în acest an și sigur că vă recomand să țineți cont de tot ce am interpretat, chiar dacă mai puteam sta aici foarte mult timp. Nu uitați că pe 27/1/2025 eu încep cursul Inițiere Numerologie Pitagoriană, ce ține 80 de ore, unde introduc și aspecte a numerologiei karmice. De ce? Să-ți transform viața radical.
să tinzi către cea mai bună varianta ta. Vă mulțumesc!